Exod, capitolul 1. Peste Egipt s-a ridicat un nou împărat care nu cunoscuse pe Iosif. El a zis poporului său: iată că poporul copilului lui Israel este mare și mai puternic decât noi. Veniți să ne arătăm dibaci față de el, ca să nu crească, pentru că nu cumva, dacă se va întâmpla un război, să se unească și el cu vrăjmașii noștri, să ne bată și să iasă apoi din țară. Și au pus peste ei isprăvnicei, ca ei să-i asuprească prin mușchi grele. Astfel a zidit el cetățile Pitom și Ramses, ca să slujească de hambare lui Faraon. Dar cu cât îi asupreau mai mult, cu atât se înmulțeau și creșteau și s-au scârbit de copiii lui Israel. Atunci egiptenii au adus pe copiii lui Israel la o aspră robie. Le-au făcut viața amară prin lucrări grele de lut și cărămizi și prin tot felul de lucrări de pe câmp. În toate muncile acestea pe care îi sileau să le facă, erau fără niciun pic de milă. Împăratul Egiptului a poruncit moașelor evreilor, numite una Șifra și cealaltă Pua, și le-a zis: când veți împlini slujba de moașe pe lângă femeile evreilor și le veți vedea pe scaunul de naștere, dacă este băiat, să-l omorâți. Iar dacă este fată, să o lăsați să trăiască. Dar moașele s-au temut de Dumnezeu și n-au făcut ce le poruncise împăratul Egiptului și au lăsat pe copiii de parte bărbătească să trăiască. Împăratul Egiptului a chemat pe moașe și le-a zis: pentru ce ați făcut lucrul acesta și ați lăsat pe copiii de parte bărbătească să trăiască? Moașele au răspuns lui Faraon: pentru că femeile evreilor nu sunt ca egiptencele. Ele sunt vânjoase și nasc înainte de venirea moașei. Dumnezeu a făcut bine moașelor și poporul s-a înmulțit și a ajuns foarte mare la număr. Pentru că moașele se temuseră de Dumnezeu, Dumnezeu le-a făcut case. Amin. Vă invit să reocupați locul. Frați și surori, am poposit împreună în după amiaza aceasta în casa Domnului, într-o zi care pentru biserica noastră are o importanță deosebită. Deși a fost o zi obositoare, extenuantă, mă bucur că suntem într-un număr așa de frumos aici în casa Domnului la slujba de seară. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne răcorească sufletele, să ne învioreze inimile și să toarne peste noi un de lemnul Său cel Sfânt. Să ne îmbogățească prin Harul lui Dumnezeu și fiecărui credincios în parte, în seara aceasta, tuturor celor care au venit aici în casa Domnului, Domnul să le ofere un har special. Când plecăm din casa Domnului să spună: uite, Domnul s-a purtat cu mine cu o mare bunătate, cu o mare îndurare. Domnul Dumnezeu să fericească inimile noastre, ca să ne bucurăm de bunăvoința Domnului. Ezechia, împăratul lui Israel, spunea: prin bunăvoința ta se bucură omul de viață și eu trăiesc datorită acestei bunăvoințe a lui Dumnezeu. Suntem împreună în casa Domnului în seara aceasta, pentru că Dumnezeul nostru, căruia îi slujim, este un Dumnezeu credincios, este un Dumnezeu care știe să poarte de grijă și să ne poarte cu carul Lui de biruință. Lăudat să fie numele Domnului. Învățăm să-L slujim, învățăm să ne închinăm. Nu suntem perfecți. Sigur că nu se creează acea simbioză, acea legătură adesea între cei ce cântă, între cei ce se închină aici și participanții la slujbă. Toți aceia care vin aici în casa lui Dumnezeu. Ideal ar fi să fim în locul acesta o inimă, un suflet și un gând. Așa ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Ca să vibrăm împreună de prezența lui Dumnezeu. Pavel spunea: când se bucură un mădular, când suferă un mădular, suferă tot trupul, dar și când se bucură un mădular, ar trebui să se bucure tot trupul. Nu credeți că e aceeași proporție? Știm să plângem cu cei ce plâng, sper.
Da, trebuie să învățăm și să ne bucurăm cu cei ce se bucură. Când cei ce sunt aici și cântă din instrumente și, vedeți, fanfara a cântat și a fost afișată cântarea. Ceea ce trebuia făcut, sau nu trebuia făcut altceva decât să ne uităm după mesajul cântării și să cântăm, să intonăm imnuri și să-L binecuvântăm pe Domnul Dumnezeul nostru. Vrednic este Domnul de laudă. Binecuvântat să fie numele Domnului. Știți, n-avem ce face. În cer se va cânta. Chiar se spune că vom cânta împreună cântarea celor răscumpărați. Știți că în cer se cântă cântarea lui Moise sau se va cânta cântarea lui Moise și reprezintă cântecul de izbăvire, cântecul de biruință a celor care au format poporul lui Dumnezeu Israel. Apoi se va cânta cântarea mielului. Pentru că este cântarea pe care o va cânta cine credeți? Trebuiască să stau până la 8 aici ca să ascultăm toate răspunsurile. Însă și ideea de cântarea mielului face trimitere la recunoașterea de către cei din poporul Israel a lui Hristos ca și miel al lui Dumnezeu care a venit să ridice păcatul lumii. Ca să ridice păcatul lumii. Deci cântarea aceasta a mielului va fi cântarea cântată de cei din neamul evresc care au aderat, care au acceptat l-au acceptat pe Hristos ca Domn, ca suveran și au devenit răscumpărații Domnului Iisus Hristos și au aderat la mântuirea pe care Hristos a adus-o. Frații mei, surorile mele, în seara aceasta am citit un pasaj din istoria măreață a acestui popor, din istoria poporului lui Dumnezeu, din istoria lui Israel. Este un episod relatat aici, pe paginile Sfintelor Scripturi, cam la 300 de ani, după ce Iosif și-a chemat frații și l-a chemat și pe Iacov, pe tatăl său, în Egipt, la porunca lui Faraon. Au primit un loc special, undeva în Gosen, într-un ținut mănos, ai zice, în Bărganul nostru, unde puteai să faci agricultură, ei având vite, s-au putut dezvolta foarte, foarte bine. Organizați, într-o perioadă extrem de prosperă, foarte aproape de revărsarea Nilului, undeva în Marea Mediterană, aveau tot ceea ce le trebuie ca să le fie bine. Dar, după 300 de ani, Dumnezeu a răsturnat lucrurile. I-a scos din inerție, i-a scos din acea dulce adormire. Și m-am întrebat de ce cu 130 de ani înainte de izbăvirea lor, înainte de scoaterea lor din Egipt, Dumnezeu scutură lucrurile din viața lor. Răstoarnă lucrurile. Și timp de 120-130 de ani au îndurat o robie cumplită. Parcă sunt făcuți oamenii aceștia pentru chestiuni de genul acesta. Aici se spune că asupritorilor egiptenii n-au avut pic de milă. Au inventat tot felul de scheme ca să opreseze poporul lui Dumnezeu. N-au avut niciun pic de milă. Timp de 120-130 de ani sau cu 130 de ani înainte de izbăvire, Dumnezeu a îngăduit perioada aceasta de chin. Și m-am întrebat de ce. Frații mei, surorile mele, dragi prieteni, Dumnezeu are în planul Său lucrurile așezate și motivul pentru care Dumnezeu le-a stricat în ghilimele jocul sau le-a stricat cuibul. Dumnezeu avea în vedere scoaterea acestui popor din Egipt și să-l ducă în Canaan. Știți că atunci când, spre exemplu, Zorobabel și Nemia
au vrut și-au vorbit copiilor lui Israel care se aflau în Babilon. Le-au vorbit despre împlinirea celor 70 de ani profețiți de profetul Ieremia. Foarte puțini evrei i-au urmat în proiectul acesta de a rezidi templu, de a se repatria, de a se întoarce în Țara Sfântă și de a ridica din nou templu și de a ridica din nou cetatea lui Dumnezeu și de a-l rededica templu și a se închina înaintea lui Dumnezeu. Foarte puțini i-au urmat. De ce? Pentru că au ales un trai mai bun. Au ales să trăiască departe de zona de conflict. Deja se reintegraseră printre babilonieni. Le mergea bine. Oriunde s-au dus evrei au făcut afaceri și au zis, afacerile ne sunt prospere, ce rost are să ne ducem acolo unde este greu? Adesea Dumnezeu face ca vântul lui să bată în așa fel încât să producă schimbarea pe care o are în vedere Dumnezeu. Așa s-a întâmplat și în cazul acesta. A creat o situație imposibilă. De ce? Pentru ca să-și atingă scopul, pentru că a vrut să le dezlipească întâi inima de Egipt și să le îndrepte privirea spre Canaan. Știți că atunci când, după 120 de ani de robie cumplită, când pur și simplu au făcut față unor situații insuportabile, oamenii aceștia au rămas cu inima tot lipită de Egipt. E surprinzător lucrul acesta. Cu toată presiunea, cu toată situația aceasta deplorabilă prin care treceau, au ales totuși în inima lor să rămână în Egipt. Pentru că au umblat cu Dumnezeu, a te angaja într-o luptă, a merge pe cărarea aceasta spre împărăția lui Dumnezeu. Înseamnă efort, înseamnă sacrificiu, înseamnă să înfrunți pericole, înseamnă să ieși din cuibul tău, din obișnuitul zilei și să faci ceva ce n-ai mai făcut până în momentul acela. Așa le-a cerut Dumnezeu. În împrejurarea despre care vom vorbi în seara aceasta, Dumnezeu a îngăduit, le-a stricat jocul, le-a stricat cuibul pentru ca să învețe să prețuiască altceva decât lucrul de care se atașaseră. Mântuitorul Iisus Hristos i-a spus lui Pilat că Dumnezeu obișnuiește uneori să dea unui om necredincios putere peste cei credincioși. Și chiar i-a spus lui Pilat, n-ai avea nicio putere asupra mea decât dacă nu ți-ar fi fost dată de sus. Și iată o împrejurare în care Dumnezeu din cer dă unui netăiat împrejur, unui păcătos, îi dă putere peste Fiul, peste Dumnezeul întrupat. Și Hristos spune, n-ai avea nicio putere asupra mea decât dacă nu ți-ar fi fost dată de sus. Iată o împrejurare când Dumnezeu dă putere de sus unui monarh, altul decât acela care i-a chemat în Egipt. Parcă ăsta a uitat istoria, a uitat binele pe care l-a făcut Iosif, a uitat tot ce s-a întâmplat în istorie, cum Iosif s-a implicat și a salvat Egiptul. Astăzi, dacă vizitați Egiptul, cei care vă conduc prin țară, ghizii care stau și fac parte din proiectele acestea de vizitare a punctelor importante din Egipt, întotdeauna acești ghizi vor vorbi despre Iosif și despre faptul că nu-l pot uita pe Iosif și binele pe care Iosif l-a făcut la un moment dat acestui neam. Dar faraonul ăsta care s-a ridicat, pe care Dumnezeu l-a ridicat, spune că nu-l cunoștea pe Iosif. Și bineînțeles că ca și când totul a fost istorie și a rămas în istorie, ca și când nu s-a întâmplat nimic. Acest lider, spune Scriptura, a creat o presiune fantastică peste copiii lui Israel și a răsturnat în felul acesta lucrurile, a tulburat pacea, i-a făcut pe evrei care trăiau liniștiți până în momentul acela să vadă viața într-o altă perspectivă, într-o perspectivă nouă. Dar toate acestea au fost îngăduite
de Dumnezeul din cer, pentru că El este în controlul lucrurilor care se petrec sub soare, chiar dacă par scăpate de sub control, Dumnezeu cunoaște toate lucrurile, El trimite îngerii Săi să protejeze și să arate în felul acesta înțelepciunea sa, puterea sa și slava sa. Frații mei, surorile mele, în seara aceasta aș vrea să privim spre două personaje mai puțin cunoscute din această relatare biblică, care au făcut niște fapte de credință. Și mesajul cu care vreau să mă îndrept spre inima dumneavoastră la finalul acestei zile și acestei slujbe este un mesaj pe care l-am intitulat Fapte de credință. Două femei care aveau un rol aparte în comunitatea din Gosen. Erau două moașe care conduceau spitalul, maternitatea, dacă vreți, din zona aceea, din ținutul Gosen, care au primit din partea acestui tiran, acestui faraon, au primit porunca de a-i omorî pe copiii de parte bărbătească care se nășteau în familiile evreilor. Le-a chemat la niște fapte abominabile. Femeile acestea, două evreice pe nume Șifra și Pua, așa cum apar pe paginile Sfintelor Scripturi, sigur că dacă n-ar fi fost legate de situația aceasta, de începutul acesta și de nașterea lui Moise, n-am fi știut cine au fost femeile acestea. Două femei simple care au arătat un devotament extraordinar în timpul acela și au rămas în istoria cerului pentru faptele lor de credință. Frații mei, surorile mele, primul lucru pe care aș vrea să le învățăm de la aceste femei, de aceste două doamne, în primul rând, credința și demnitatea lor. Atunci când faraon a venit la ele și le-a zis: când veți împlini slujba de moașe, cu alte cuvinte, uitați că sunteți evreice. Uitați că faceți parte din acest popor și purtați-vă altfel de cum ați fost învățate, altfel de cum ați primit, cum vi s-a creionat modelul. Lipsite de demnitate, lipsite de inimă. Răspunsul acestor femei a fost un răspuns al credinței. Două femei care au dat dovadă de demnitate, în primul rând, în împrejurarea aceasta, pentru că au ales să rămână loiale, să rămână dedicate poporului lui Dumnezeu. Au învățat de la Iosif, care acolo în Egipt, în poziția cea mai înaltă, a făcut cinste identității lui. El n-a ascuns faptul că este evreu, că a fost vorba de o întâlnire în temniță, îi se povestea joi seara foarte frumos aici lucrul acesta. Iosif spune cuvântul lui Dumnezeu. A vorbit despre faptul că este evreu. A vorbit despre faptul că a avut o experiență dramatică în adolescența lui și că dintr-o eroare a ajuns în temnița aceea. A fost eliberat din temniță, dar atunci când au venit frații lui la el, Iosif n-a ascuns faptul că este din Canaan, că este evreu, că s-a născut într-o familie de evrei. Femeile acestea au recurs așadar la un model pe care l-au avut, un model al istoriei, un model al demnității pe care l-a arătat omul lui Dumnezeu, Iosif. Frații mei, surorile mele, se întâmplă adesea că în trăirea noastră, în umblarea noastră, dincolo de spațiul bisericii, când suntem expuși în tot felul de situații, ezităm să ne arătăm apartenența noastră la biserică, apartenența noastră la poporul lui Dumnezeu. Spune oamenilor care te întreabă de ce nu fumezi. Spune-le că ești credincios. Nu spune eu nu fumez, nu obișnuiesc. Spune de ce nu fumezi, spune de ce nu bei, spune de ce te rogi, spune de ce ai o altă atitudine. Vorbește despre credința pe care o ai, despre poziția pe care o ai și fă-o cu demnitate. Avem, frații mei, surorile mele, dragi prieteni, o chemare înaltă. Suntem copiii lui Dumnezeu și nu avem de ce să ne rușinăm.
Spune Scriptura că lui Iisus nu este rușine să ne numească frați. Lui ar fi trebuit să fie rușine cu mine sau cu tine. Dar Scriptura spune că Iisus s-a comportat cu demnitate în relația cu noi. Iisus a dat valoare relației cu noi. Iisus ne-a ridicat în rang. Iisus ne-a chemat să fim moștenitori ai împărăției lui Dumnezeu împreună cu El. Două femei au rămas în istoria cerului, în istoria biblică, pentru că este cuvântul neperitor și veșnic. Scriptura este cuvântul care va sta la baza relației noastre cu Dumnezeu pentru vecii vecilor. De Scriptură nu o să scăpăm dacă vrea cineva să scape nici în cer. O vom avea în noi, o vom avea la dispoziție, pentru că vom vorbi despre Dumnezeul care ne-a promis, care ne-a descoperit tainele și le vom vedea împlinindu-se sub ochii noștri acolo în împărăția lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Frații mei, surorile mele, un om al lui Dumnezeu care a avut o poziție înaltă, o poziție de demnitate publică, este vorba de Daniel. Spune cuvântul lui Dumnezeu că el împreună cu trei prieteni de lui au ales, deși făceau parte dintr-un sistem corupt și dintr-un sistem păgân, oamenii aceștia au ales să trăiască cu demnitatea unor copii ai lui Dumnezeu. I-au spus mai marelui peste casa împăratului că ei nu vor să se spurce, că vor să trăiască după un alt model, după un alt tipar. Nu contează până la urmă, frații mei, surorile mele, unde ne desfășurăm activitatea. Suntem chemați să înfăptuim binele acolo unde ne-a așezat Dumnezeu. Când Apostolul Pavel a fost dus la Roma, a fost arestat și urma să fie judecat la Roma, a ajuns în final, după peripeții, după ce s-a scufundat corabia, știți povestea din Cartea Faptele Apostolilor. Apostolul Pavel a ajuns la Roma și primul lucru, prima grijă pe care a avut-o a fost să întâlnească pe evrei din Roma. Le-a făcut o invitație, s-au întâlnit pentru că era într-un arest la domiciliu. Sutașul care îl păzea pe Pavel i-a permis această întâlnire și el s-a întâlnit cu mai mari iudeilor din Ierusalim. Și știți ce cuvinte le-a spus Apostolul Pavel? El zice, n-am de gând, n-am venit aici, n-am fost adus aici, n-am cerut să fiu judecat de Cezar ca să părăsc neamul nostru. Nu pentru aceasta am fost adus aici. Nu pentru aceasta am cerut să fiu văzut de împărat. Departe de ochii rabinilor, departe de patrie, între străini, să mi se facă și mie dreptate. Dacă ei m-au bătut în templu, dacă s-au purtat așa de rău cu mine, să le întorc și eu moneda, să vorbesc despre neamul acesta, răzvrătit. Să trimită Cezarul niște trupe acolo în Ierusalim și să facă ordine, să facă liniște. Să termine odată cu fanaticii aceștia religioși. Biblia spune că Pavel a dat dovadă de o atitudine extraordinară. S-a comportat cu demnitatea unui om al lui Dumnezeu. El a zis, n-am venit aici și n-am de gând să părăsc neamul nostru. Frații mei și surorile mele, dragi prieteni, viața ne pune în situația de a arăta cine suntem. Vedeți, câtă vreme nu s-a pornit această prigoană împotriva evreilor, nu s-a știut de sistemul din interiorul ținutului Gosen. Nu s-a știut. Dar vedeți că vântul care a bătut de la Dumnezeu a scos în evidență două caractere, două femei care au ținut să-și facă slujba așa cum se cuvine. Și au rămas în istorie pentru o faptă, ai zice, mică. A rămas în urma lor demnitatea. Noi nu putem să fim altceva decât suntem. Și anume, suntem din poporul lui Dumnezeu, din neamul lui Dumnezeu. Al doilea lucru pe care vreau să-l învățăm de la aceste femei, aș vrea să privim spre ele și al doilea lucru care ne învață este următorul. În împrejurarea aceasta, femeile acestea au dat dovadă de credință și de înțelepciune. Au răspuns lui Faraon
până să ajungem noi, spuneau ele, femeile evreice nasc imediat. Și vedeți că actul credinței lor n-a stat în a nu face răul, ci actul credinței lor a însemnat să dea un răspuns plin de înțelepciune la un anumit moment. Observați ce răspuns au dat lui Faraon. Zice, noi întârziem un pic și până să ajungem noi, femeile evreice imediat au născut. În răspunsul pe care femeile acestea l-au dat lui Faraon, au arătat că până la urmă, frații mei, surorile, credința nu stă în a face ceva, ci uneori și în a nu face ceva. Vedeți, știau foarte bine că în momentul în care ajungeau la timp, ar fi însemnat să se expună, ar fi însemnat să fie puse în situația să ia viața unui copil. Dar o simplă întârziere este o dovadă de înțelepciune, este o dovadă de prudență din partea lor. O simplă întârziere de la sala de naștere, dacă vreți, a însemnat pentru ele o protecție, a însemnat pentru ele un răspuns al înțelepciunii. Pentru că atunci când Faraon le-a tras la răspundere, femeile acestea au spus, doar am întârziat. Adică mulțimea aceasta de copii care s-a născut este rodul întârzierii noastre de la serviciu. Lui Dumnezeu i-a plăcut lucrul acesta. Lui Dumnezeu i-a plăcut lucrul acesta. Frații mei, surorile mele, au fost oameni în istorie care, la un anumit moment, au dat un răspuns plin de înțelepciune. Știți, se spunea pastorul Richard Frumbrand că odată într-o călătorie pe care a făcut-o într-o țară musulmană, cred că Arabia Saudită, spunea că atunci când a ajuns la aeroport, fiind cetățean american, el a invitat să spună că este evreu ca să nu cumva să creeze acolo un conflict diplomatic. A prezentat pașaportul american și de obicei spunea Richard că erau mai permisivi cu cetățenii americani, nu făceau un control atât de riguros al bagajelor. Și am mers, de fiecare dată când m-am dus în Arabia Saudită, am dus cu mine Biblie. Și deci niciodată nu m-a întrebat cineva ce am în bagaj. Zice, și am cărat la Biblie, m-am săturat. Zice, în ziua aceea, când să trec de punctul de frontieră, unul din vameși saudiți m-a întrebat. Zice, ai vreo Biblie în bagajul ăsta? Și zic, dar asta ce s-a gândit? Asta ce s-a gândit? Avea în bagaj 100 de Biblii. Și el a zis, n-am. După ce s-a terminat, după ce a trecut dincolo de punctul de frontieră și a văzut de drum și a zis, zice, Dumnezeu mi-a dat în împrejurarea aceasta imediat un gând al înțelepciunii. Și spunea, care e gândul înțelepciunii? Păi în bagaj n-aveam o Biblie, aveam 100. Aveam 100. Nu puteam să-i spun vameșului, nu una, am 100. El m-a întrebat dacă am una și eu am spus, am una. Am 100. Frații mei, surorile mele, aceste femei care au fost trase la răspundere de mai marele zile, un fel de Barack Obama al timpului nostru. Chemat de urgență la Casa Albă, luat de guler, ce-ai făcut că a eșuat proiectul pe care l-aveam eu? Femeile acestea au găsit, au fost inspirate de Dumnezeu să dea un răspuns. Un răspuns plin de înțelepciune. Pare naiv. Zice, până să ajungem noi. Femeile evreice nasc imediat. Un răspuns dat situației acestea. O întârziere simplă de la serviciu. A făcut să se salveze viața a mii de copii evrei care s-au născut în timpul acela. Mântuitorul Iisus Hristos, într-o împrejurare, atunci când liderii politici ai timpului l-au încercuit și au zis, dacă tu ești Hristosul, spune-ne-o descușit.
A venit unul și a zis, se cuvine să plătim bir cezarului sau nu? Și Iisus le-a înțeles viclenia. Spune Scriptura că a cerut un ban din banii care circulau în spațiul public, nu din cei care intrau în visteria templului, pentru că evreii nu primeau în visteria templului bani care aveau chipul cezarului. Banii de dincolo de poarta templului erau banii care purtau chipul cezarului. Și Iisus a zis, dați-mi un ban. A zis, al cui chip este? Și eu am spus, al cezarului. Și ale cui slove sunt scrise aici? Și bineînțeles au zis, ale cezarului. Știți povestea? Iisus a zis, dați dar cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Știți că ceea ce trebuie să dăm cezarului, dăm cezarului. Ne urmărește fiscul, atâta trebuie să nu plătim. Ce este al lui Dumnezeu? Și trebuie să-i dăm lui Dumnezeu. Inima, așa e. Inima. Știți, ceea ce a pierdut omul atunci când a căzut în păcat, omul a pierdut chipul și slava lui Dumnezeu. Da, Iisus a întors chipul cezarului. Și a zis, așa cum banul ăsta are pe el un însemn, are pe el un chip, o imagine, dați lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Reîntoarceți-vă la Dumnezeu și dobândiți chipul slavei lui Dumnezeu în voi. Și lăsați ca slovele împăratului, legile lui, să fie înscrise, gravate în conștiință, în suflet. Două femei credincioase, foarte simple, au rămas în istoria cerului și vor rămâne pentru vecii vecilor ca niște femei care au făcut fapte de credință. O faptă de credință arătată în simplitatea ei. O faptă făcută în ascultare de Dumnezeu când au dat dovadă de demnitate și au rămas credincioase, loiale poporului lui Dumnezeu. Noi suntem evrei, noi suntem din neamul evreiesc. Și n-au ascuns lucrul acesta. Știți că Faraon a încercat acest șiretlic să pună peste ei niște isprăvnicei, scrie aici cuvântul Domnului, adică niște administratori. Știți cine erau administratorii aceștia? Erau niște evrei care au ales, așa cum erau vameșii pe vremea Mântuitorului Iisus Hristos, au ales să trădeze neamul, să trădeze poporul lui Dumnezeu. Isprăvniceii aceștia au ajuns să fie instrumentul lui Faraon, un instrument prin care omul acesta a încercat să dezbine neamul evrei. Să nu spună, nu eu am creat presiunea aceasta asupra voastră, ci iată omul vostru pe care l-am pus deasupra voastră. Bietul evreu aplica poruncile nu din buzunarul de la spate, aplica poruncile acestea care veneau de unde? De la Faraon. Două femei au ajuns să iasă din această situație specială printr-un răspuns al înțelepciunii. Un răspuns al prudenței. Știți, când Estera a stat în fața lui Ahasveros și poporul evreu era în pericol să-și piardă viața, Estera a dat dovadă de o înțelepciune extraordinară. Imediat când a căpătat bunăvoință, când împăratul i-a întins toiagul și și-a dat seama că acum are trecere înaintea lui și împăratul i-a zis, cerem orice vrei, împărăteasă Estera. Ar fi trebuit Estera să se arunce la picioarele lui și să spună, omoară pe Haman, că uite ce a propus, uite ce situație a creat. Scriptura spune că Estera s-a comportat cu demnitatea unei împărătese. Ea a organizat o masă festivă, l-a chemat pe împărat și l-a chemat și pe dușmanul neamului evreiesc. Că ce să faci cu unul care ți este vrăjmaș? Răspunsul este, invită la McDonald's. S-ar putea să mănânci numai tu. Estera a procedat în felul acesta. Și Scriptura spune că după a ieșit din această situație,
vorbindu-i împăratului cu cuvintele înțelepciunii, cu cuvintele venite și inspirate de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Așa Ester a reușit să salveze neamul evreiesc într-o altă paradigmă, într-o altă istorie a Vechiului Testament. Frații mei, nu în ultimul rând, în privința acestor femei care stau în fața noastră ca exemplu, care au făcut fapte de credință, Scriptura vorbește despre faptul că credința lor a creat perspectiva răsplătirii. Spune aici Scriptura, și este singurul loc din Scriptură unde se spune că Dumnezeu ar fi făcut vreo casă cuiva. Zice, Dumnezeu le-a făcut case. De ce sunt menționate aici? De ce, într-un mod special, spune că Dumnezeu s-a implicat în mod personal în situația specială a femeilor respective? Frații mei, surorile mele, ascultarea lor, dedicarea lor a făcut ca în generația aceea să se nască cei mai mari oameni ai lui Dumnezeu din toate timpurile. Este vorba de Moise și de Aron. Primul lider, primul proroc al Vechiului Testament s-a născut în timpul acela și Aron, fratele lui, care a devenit primul mare preot din istorie, comparat întotdeauna. Întotdeauna Scriptura a vorbit despre Aron ca mare preot și întotdeauna Hristos este așezat, întotdeauna slujirea Domnului nostru Iisus Hristos este legată de slujirea lui Aron ca mare preot. Doi oameni mari ai istoriei, cei mai mari oameni din istoria lui Israel s-au născut în timpul acela când femeile acestea n-au știut. Ce au zis? S-a născut încă un copil. Ei și, nu ei și, că s-a născut Moise, s-a născut Aron. Pentru că nu știi fapta ta de credință ce naște în viitor, ce plan măreț are Dumnezeu cu omul respectiv, cu situația respectivă. Nu știi banul tău unde ajunge, ce lucruri mișcă, nu știi ce gest, unde duce gestul tău și unde duc până la urmă vorbele tale. O atitudine corectă, o atitudine, un răspuns al înțelepciunii poate să facă ca în viitor să se scrie istoria altfel de cum ar fi vrut Faraon să se scrie. De aceea Dumnezeu, spune Scriptura, le-a făcut case și este semnul implicării lui Dumnezeu în procesul devenirii lor spirituale. Ar încălca cuvântul acesta principiul general al Scripturii că Dumnezeu nu este implicat să ne creeze spații locative aici pe pământ, nu pentru că n-ar putea, ci pentru că Dumnezeu, spunea Mântuitorul Iisus Hristos, mă duc să vă pregătesc un loc acolo în cerul, pentru că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Indiferent cum ar arăta locul în care stai, casa pe care o ai, casa viselor tale, indiferent de spațiu, de loc, până la urmă, frații mei, surorile mele, ceea ce ne așteaptă în cerul este veșnic. Totul de aici, de pe pământ, este trecător și goală după vânt. Când Scriptura spune că Dumnezeu le-a făcut acestor femei case, ideea de casă în Biblie se referă la devenirea noastră. Știți că Solomon spune, dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Psalmul 127 cu 1. Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Și Solomon vorbește despre faptul că el a zidit o casă, el a zidit o casă, știți, a rămas în istorie, el a zidit templul din Ierusalim, care îi purta numele, templul lui Solomon. Dar Solomon spune că dacă nu devii omul pe care îl vrea Dumnezeu și te neglijezi pe tine însuți, indiferent câte proprietăți ai aici pe pământ, indiferent care sunt lucrurile pe care le ai sub soare, dacă tu ca om, tu ca și persoană, tu ca și caracter, tu ca și om spiritual, nu te-ai împlinit și n-ai devenit omul pe care îl vrea Dumnezeu. Spunea Solomon, degeaba, degeaba. Două femei au îngrijit de alții. Au făcut să se scrie istoria în felul acesta, așa cum o cunoaștem noi. Iar Dumnezeu s-a implicat în viața lor. Și Dumnezeu s-a îngrijit să le dea în sufletul lor plenitudinea, să le dea mulțumirea sufletească. Ca urmare a faptului că femeile acestea au făcut ceea ce a vrut Dumnezeu să facă. Pentru că
frații mei, surorile mele, mulțumirea inimii nu este dată de ceea ce ai la un moment dat, ci mulțumirea inimii este dată de ceea ce ai devenit împreună cu Dumnezeu, de lucrurile pe care le-ai făcut ascultând de Dumnezeu. Solomon spune, cel cu inima mulțumită are un ospăț necurmat. Dumnezeu s-a implicat în procesul devenirii lor spirituale. Le-a zidit case. Și citiți aici, Dumnezeu s-a implicat în dezvoltarea lor spirituală, în plenitudinea inimilor, pentru ca femeile acestea să primească din belșug în sufletul lor harul lui Dumnezeu și binecuvântarea lui Dumnezeu. Cele mai multe minuni din Noul Testament, cele mai multe minuni pe care Hristos le-a făcut nu sunt reținute. Nu știu unde sunt. Nu știu de ce Dumnezeu n-a lăsat să se spună povestea sau să se spună poveștile oamenilor care au fost atinși de Dumnezeu. Doar câteva câmpeie, doar câteva exemple. Noi le considerăm mari, dar îmi dau seama din felul în care lucrează Dumnezeu că sunt poate cele mai neînsemnate din cele multe pe care le-a făcut Hristos. Spune în Ioan capitolul 21 că dacă s-ar fi scris minunile pe care le-a făcut Hristos, n-ar fi încăput pe pământ cărțile. N-ar fi încăput pe pământ cărțile. Cele mai multe minuni nu sunt scrise. Cele mai multe minuni au fost trăite. Ele au rămas undeva. Sunt experiențele acelor oameni care s-au dus în veșnicie și cărora cerul nu le-a dat voie să vorbească. Iisus a dat voie unei femei să-i spele picioarele, să lungă cu un de lemn de mare preț. Și a spus următorul lucru. Că oriunde se va predica Evanghelia aceasta, se va vorbi și ce a făcut femeia aceasta. Oriunde se va predica Evanghelia, se va vorbi despre lucrul acesta. Dumnezeu este acela care alege care sunt lucrurile care trebuie cunoscute și văzute de toți sau care sunt lucrurile care nu sunt cunoscute aici, dar vor fi descoperite înaintea lui Dumnezeu în cerul. Două femei, spune în Scriptura, că au făcut față unui sistem care a impus teroarea, care a impus o presiune fantastică asupra poporului Dumnezeu. Două femei, prin credință, au arătat demnitate, prin credință au arătat până la urmă că poți să te strecori adesea prin viață. Pentru că Dumnezeu îți dă posibilitatea aceasta. Scriptura spune că Dumnezeu l-a așezat pe Moise, știți unde? În crăpătura stâncii. Acolo a intrat întâi Dumnezeu și l-a tras și pe Moise după el. Dumnezeu intră în spațiile acelea. A intrat El și ne creează și nouă posibilitatea să intrăm în locurile acelea strânte. El creează perspectiva slujirii și perspectiva răsplătirii noastre. Când tu lucrezi pentru Dumnezeu, să știi că Dumnezeu lucrează pentru casa sufletului tău. În timp ce tu lucrezi pentru alții și spui, m-am neglijat pe mine, m-am consumat pe mine, am o veste bună. Ești pe drumul cel bun. Dumnezeu îți pregătește și ție o casă. Și mă rog în seara aceasta ca Dumnezeu să cerceteze omul nostru lăuntric și să ne ajute Domnul Dumnezeu să zidim împreună cu El. Să fim lucrători împreună cu Dumnezeu. Nu neglija, nu spune este un lucru nesemnificativ ceea ce fac eu. Iată două femei care au rămas în istorie pentru un lucru care poate să strânească zâmbete. Două doamne de la maternitate care au găsit o justificare a faptului că n-au făcut un rău pentru că au întârziat la serviciu. Da? Dar ăsta a fost răspunsul înțelepciunii pentru timpul acela. Că nu înseamnă numai să faci, ci uneori înseamnă credință și să nu faci ceea ce te-ar expune. Dumnezeu are pentru sufletul nostru înțelepciune. Dând împrejurărilor din viață un răspuns al înțelepciunii, vom arăta că suntem oamenii care au în suflet cuvântul venit din cer de la Dumnezeu. Domnul să ne binecuvânteze și să ne ajute să lucrăm în așa fel încât să putem să
dobândim răsplata. O casă ne este pregătită în cerul. Iisus a zis, mă duc să vă pregătesc un loc. Pentru ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Dumnezeu să ne binecuvânteze și să facă ca niciunul din noi care suntem în seara aceasta aici să nu rămânem în afară. Dumnezeu să ne deschidă larg porțile împărăției lui Dumnezeu și să intrăm pe porțile acelea încetate. În cartea Apocalipsei se spune, ferice de cei ce intră pe porți încetate. Ni se va crea un cadru potrivit, o festivitate de intrare glorioasă în ceruri, acolo în prezența lui Dumnezeu Tatăl. Dumnezeu să ne binecuvânteze, să ne înnoiască puterile, ca în zilele acestea, până va veni Domnul nostru Iisus Hristos, să lucrăm. Câtă vreme se zice astăzi. Haideți să ne ridicăm în prezența Lui și să cântăm împreună un cântec și apoi să ne apropiem de un moment de rugăciune, să ne credințăm viața în mâna lui Dumnezeu pentru seara aceasta, pentru zilele care vor urma. Dumnezeu să ne ocrotească cu mâna Lui puternică. Pe noi, viața noastră, să ocrotească viața celor din familiile noastre și să rămânem ascultători.